Imagini șocante sunt surprise aproape în fiecare zi pe străzile din România. Ne grăbim, nu avem răbdare, iar de multe ori se ajunge la situații halucinante. Doi șoferi din capitală s-au luat la pumni și picioare din cauza că unul dintre ei nu a acordat prioritate. Iar în Hunedoara, un șofer în vârstă de 76 de ani a fost snopit în bătaie de un alt participant la trafic pentru că mergea prea încet. Atenție, urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Imaginile surprinse la Hunedoara arată cum o mașină rulează foarte încet pe șosea. La volan era un șofer în vârstă de 76 de ani. Din spate, un alt autoturism îl depășește în trombă, oprește și blochează banda de mers. Șoferul în vârstă nu apucă să reacționeze pentru că cel oprit se năpustește asupra lui. Îi deschide portiera mașinii și începe să-l atace cu pumnii și picioarele. S-a întâmplat chiar în fața casei agresorului, de unde, auzind gălăgie, cineva a ieșit și a încercat să-l oprească. Bărbatul furios a fugit de la fața locului. Un martor a sunat la 112, iar victima a fost transportată la spital. Agresorul a fost prins și plasat sub control judiciar pentru o perioadă de 60 de zile. Bătaie ca în filme a fost și pe străzile din capitală. Doi șoferi în vârstă de 36 și respectiv 47 de ani s-au șicanat pe șosele după ce unul dintre ei nu a acordat prioritate. La un moment dat au oprit mașinile, la o oarecare distanță unul față de celălalt, au coborât și fără vreun avertisment au început să se bată. Au aruncat cu pumni și picioare acolo, pe șosea. La un moment dat, unul dintre ei a căzut, iar un martor la întreaga scenă s-a pus între ei ca să-i despartă. Cearta nu s-a domolit. În imagini se vede cum șoferii țipă unul la altul, iar cel tocmai ridicat de pe jos face ocolul mașinii în speranța că probabil poate ajunge la adversarul său. Martorul nu se clintește dintre cei doi, dar asta nu calmează spiritele. Același șofer s-a dus glonț la portbagaj, de unde a scos o bâtă de baseball și a început să lovească. După câteva lovituri, rivalul său reușește să-i smulgă bâta și dă să atace la rândul său. În urma cercetărilor, șoferul care a scos bâta a fost reținut pentru 24 de ore. Și revenim la subiectul zilei, și anume agresivitatea șoferilor în trafic, și vorbim în continuare cu președintele Sindicatului Europol, Cosmin Andrei, care se află în legătură directă cu noi. Bună ziua și vă mulțumesc că sunteți alături de noi. Am văzut imaginile ceva mai devreme. Pot să spun că victima a fost norocoasă, da? Pentru că a reușit să se apere, dacă vorbim de imaginile din capitală. Ce facem? Trebuie să avem centură neagră în momentul în care ieșim pe șosea? Da, într-adevăr, din păcate, vorbim în momentul de față și despre un vid legislativ care evident produce efecte și vedem ce efecte produce în condițiile în care sunt tot mai multe astfel de reacții înregistrate video în trafic. Asta în primul rând pentru că polițiștii, de exemplu, nu au niciun fel de instrument de a verifica, situația în care un conducător auto are în portbagaj săbii, bâte sau alte arme albe. Practic, orice conducător auto poate să aibă astfel de arme albe în portbagaj fără să poată să fie întrebat de sănătate de către poliție. Chiar și în cazul de față, așa cum ați spus, din fericire nu am avut o vătămare gravă în privința acestui conflict, însă lucrurile puteau denatura faptul că la o cea mai mică problemă în trafic, la cea mai mică nemulțumire, există această tendință a unor conducători auto de a-și face dreptate singuri și de a folosi astfel de arme albe pentru agresiunile pe care le comit, ar trebui să ne ducă gândul la modificări legislative și la consecințe drastice față de aceste persoane. Chiar și din punct de vedere contravențional, ar trebui incriminată fapta unui conducător auto sau chiar a unui pasager de a coborâ din mașină în timp ce se află pe drumul public. Atâta vreme cât ești participant la trafic pentru un autoturism autoutilitar, nu ai ce să cobori din mașină în momentul în care te afli în trafic. Simpla coborâre din mașină este, sub o formă sau alta, dovada vie că sub acest auspiciu vrei să-ți faci dreptate singur și ești dispus să recurgi la agresivitate. Spuneți că avem nevoie de modificări legislative și sunt perfect de acord cu dumneavoastră. Ce facem însă până atunci? Cum ne ferim? Cum ne păzim? Cum ne apărăm? Cum ar trebui să reacționăm într-o situație de genul acesta? Într-adevăr, având în vedere numărul mic de polițiști, este foarte dificil să ne putem baza că, într-o astfel de situație, vom vedea în apropiere un polițist căruia putem să-i cerem ajutorul. Important este, în primul rând, ca și participant la trafic,
dacă suntem într-o astfel de situație, să nu reacționăm la provocări, să nu oprim autoturismul pentru a avea discuție cu cealaltă persoană, să nu ieșim din habitatul mașinii, pentru că este un spațiu sigur la momentul în care există o astfel de întâmplare, și să apelăm serviciul de urgență 112, în așa fel încât colegii care sunt în momentul respectiv în serviciu să poată să intervină și să intercepteze conducătorul auto care recurge la astfel de fapt. Codul rutier prevede, începând de anul acesta, sancțiuni ceva mai drastice pentru șoferii care sunt agresivi în trafic. Iată că nu funcționează și nu au produs efectele pe care ar fi trebuit să le producă. Cum credeți că ar trebui, cum ar trebui să arate legea astfel încât șoferii să fie descurajați să mai fie atât de agresivi? În cauza de față vorbim despre săvârșirea infracțiunii de loviri și alte violențe și este de apreciat că procurorii s-au aplecat asupra acestui caz și am văzut o reținere de 24 de ore a conducătorului auto care a folosit acea bâtă pentru a agresa celălalt participant la trafic, însă nu este suficient. Din punctul meu de vedere, trebuie să vorbim și despre măsuri complementare, în așa fel încât astfel de agresori să li se suspende dreptul de a conduce pe drumurile publice pentru o perioadă de 6 luni sau chiar 12 luni, până la anularea permisului de conducere în situația în care vedem o recidivă în privința comportamentului lor, adică când vedem a treia, a patra comportare de genul acesta pe care o au în trafic. În alte condiții, mi este greu să înțeleg care este speranța, știu eu, cetățenilor de a fi diminuate astfel de situații, mai ales că de la an la an avem tot mai multe mașini în trafic, practic nivelul de stres și de nervozitate este unul tot mai ridicat și atunci e clar că și incidența acestor situații este din ce în ce mai mare. Are cumva legătură și cu faptul că a crescut numărul celor care consumă droguri atunci când se urcă la volan? Este indiscutabil un alt element care favorizează astfel de fapte. Oricum, un procent semnificativ din aceste agresiuni au la bază consumul de alcool și consumul de substanțe interzise, lucru care nu poate decât să agraveze situația. Iar atacurile sunt din ce în ce mai violente. Dacă ne uităm în urmă cu 15-20 de ani, agresivitatea, între ghilimele, între participanții la trafic, probabil se rezuma la a da jos geamul și la a recurge la injurii. Acum însă, din ce în ce mai multe cazuri, vedem că efectiv se opresc ambii conducători auto, dincolo de locul unde s-a produs conflictul inițial, deschid portbagajele și ia fiecare dintre ei armă albă pe care o deține și reacționează sub o formă sau alta. Noi am mai atras atenția asupra dezincriminării acestei fapte de port ilegal de armă albă în aceste condiții. E greu de justificat de ce legiuitorii parlamentari au acceptat posibilitatea ca participanții la trafic să aibă în portbagaj săbii, bâte, boxuri și multe alte asemenea cuțite, multe alte asemenea arme albe și care poate să fie fundamentale, justificarea pentru deținerea acestor arme albe în interiorul habitatului mașinii.